Hai noroc, eu-s dracu. Tot ce bă în pula mea nu minți oamenii. Nu-l credeți, bă, eu-s dracu, mințește. Ce bă în pula mea. Ce pula mea faceți așa, bă? Dar nu că nu-i, e și a lui el a fost cu ideea, dar nu știu cine el a fost, e ideea lui. Nu bă, nu că nu mai filmăm. Hai noroc, oameni buni, eu-s dracu după cum bine știți. Știu că n-am mai postat de mult, trebuia să postez atunci în urmă cu 4 luni. Am avut niște treabă, am fost ocupat și cu munca. Tu-s morții, mătie. Și n-am mai apucat. Important e cam cum am revenit cu un clip. Așa că eu zic să nu mai trage de timp și să-i dăm drumul. Scuze, bă. Păi ce pula mea, bă? Cine pula mea ești? Bă, cum vorba? Și ce pizda lui mă atacați aici? Cum pula a intrat? Ești moșu. Ești pe băta. Ce pula, moș? Moș Crăciun. A dat un pizda la masa, Moș Crăciun în luna februarie. Bă, dar vorbește frumos cu moșul. Am ajuns în februarie că e pandemie. Nu băgat în carantină, mi-o fura șârenii. Ce să fac? Am venit cu taxiul până aici. Hai bă, lasă vrăja la 66. Am venit cu... Ai venit să însuși cariciu. Ai venit la furat teste? Ce pula să fur de la tine? Bă, da, ai dreptate, dar să vedem pula mea că nu ești moșul. Ce pula mea, și costumul ăla, bă, sperii copiii. Și nu e pula ți un soare de pe domeniu, mă, pulă. Bine, mă, nu știu moșul, moșul a murit. Am venit în locul, ce să fac? No bine, vă să și concret pe măta. Ce faci? Dacă domnul ai dus? No bine. E slăbozea aia. Ăla e sag, mă, pula lui Zeus. Mă adaptez și eu cu pot, pula mea. Lasă comentariile și să văd și mi-ai dus.